Da, păi, după cum vedeți și dumneavoastră, la noi în Ardeal, iarna s-o cam dus. Și bine o făcut, că ne-am cam urât. Amu, ca să pornească cheful, cu un joc ardelenesc, ca toată lumea strânsă aici să cânte, să joace și să petreacă așa cum numai la noi în Ardeal poate și. No! Bagă mare, sogure! Și harnic și liniștit, dar să nu îl necăjești, că nu știi ce o să pățești, mă. Ardeleanu e om cinstit și harnic și liniștit, dar să nu îl necăjești, că nu știi ce o să pățești, mă. Te așează cu el la masă, nu te lasă nici să pleci, cu el trebuie să petreci, mă. Când intri la el în casă, te așează cu el la masă, nu te lasă nici să pleci, cu el trebuie să petreci, mă. Frate, este până la moarte, omenia lui îi place și ce spune aia face. Dacă el îți spune frate, este până la moarte, omenia lui îi place și ce spune aia face. Că-i bătut de soartă, Ardeleanu nu-ți arată, să petrece și iubește, viața cu drag și-o trăiește.